Lume tăbă și fii narco, tic-tac, tac, tic, caș că ce mi-a destruit. Mă trimite că-ți rubit, sac, ați rubit. Băgare, da, bolit, ce ți mod, ce-ți mod, ce-ți mod, da, it's in, da, it's in it, ma, da, it's in it, ma, da, it's in it. Mr. Bombastic, bomba fantasta. To neba zniknij som epsom gadsta. Prihod mam oklaro gorčoko zachstam. Popsminda gasła, arkuinda achsna. Da mekida, sata mekida, ne da mekida, arka mekida, bomba arka mekida, da merekida, ho da merekida. Da, foarte multă emoție și în spatele nostru și în jurul nostru. Bogdan Ocanu foarte popular. Da, a avut o victorie importantă, interesantă pentru în această seară, foarte rapid, dar în primul rând ce am văzut la Vicenzo, primul punct pe care l-a încasat era cu bărbia pe sus și de acolo cred că a cam... De acolo s-a încheiat toată povestea. S-a cam încheiat povestea. Ușor l-a luat din ce în ce mai tare Mocanu pe adversarul său și a reușit această victorie impunătoare. Da. Vicenzo însă merită și el toată aprecierea, tot respectul. A intrat în mușcă, nu este domeniul lui, este evident. El conchetează cu alte lucruri, face bani din alte domenii. Și iată că a intrat în Alright, ladies and gentlemen, un meci impresionant! Wow! O finală cum trebuie aici la Elixir 43. Hai să definim winnerul, deși îl știm. Hai să o facem oficial. And the winner is, ladies and gentlemen, for the red corner, Bogdan Ocanu! Și primul la Dumnezeu, care este coachul. Felicitări, Bogdan Ocanu și Pitbull.